Salutare, stimați spectatori! Istoria cinematografiei mondiale cunoaște o mulțime de filme în care au apărut motociclete. Rolurile vehiculelor pe două roți sunt diferite. Uneori, motocicleta apare literalmente pentru 10-20 de secunde, doar pentru a evidenția o anumită scenă. Mai rar, vehiculul pe două roți poate ocupa o parte semnificativă din durata filmului și devine personajul principal al acestuia. În acest material vreau să-mi amintesc de vechiul film cult Harley Davidson și Cowboyul Marlboro din anul 1991 și vom vorbi despre motocicletele care au apărut în acest film. Sunteți pe canalul Cras Moto, vizionare plăcută. Pur și simplu nu aveam ce face. M-am gândit să ajut. Nu trebuie să gândești. La noi gândește Harley. Aproape că ne-a băgat în mormânt. Dar tu ne-ai salvat, uriașule. Băieți, îmi datorați o motocicletă nouă. Am nevoie de o motocicletă nouă. Harley Davidson și Cowboyul Marlboro. Un film tipic din genul buddy movie. Pentru cei care nu știu ce înseamnă acest gen, o să explic. Buddy movie, într-o traducere liberă, înseamnă film de prieteni. Adică, într-un astfel de film artistic, povestea se concentrează pe doi protagoniști legați printr-o prietenie. În cazul nostru, este vorba despre Harley, interpretat de Mickey Rourke, și Marlboro, interpretat de Don Johnson. Intriga filmului este destul de banală și, în general, seamănă cu multe dintre poveștile filmelor de acțiune din anii 90 și nu merită să insistăm prea mult asupra ei. Ambii protagoniști ai acestui film sunt bikeri. Asta înseamnă că fiecare dintre ei are cel puțin o motocicletă, iar cercul lor de prieteni include de asemenea motocicliști. Și acesta este motivul pentru care ne-am adunat aici. Ce rost are să mai lungim? Să trecem la tehnică. Și cu siguranță merită să începem povestea cu motocicleta lui Mickey Rourke. Mickey în acest film merge pe un custom numit Black Death 3 și aceasta este cu adevărat o motocicletă cult, la fel ca și customul Captain America din filmul Easy Rider din 69. Când filmele au devenit faimoase și populare, nici aceste două motociclete nu au rămas mai prejos în ceea ce privește faima. Și mulți customizatori și meșteri de garaj au creat motociclete artizanale care, într-un fel sau altul, semănau cu eroii pe două roți din filme. Vreau să menționez faptul că Mickey Rourke nu este doar un actor care joacă rolul unui biker în acest film. El este un mare pasionat de motociclete în viața reală și are o colecție impresionantă de motociclete, inclusiv multe customuri. Black Death 3 era deja motocicleta personală a lui Mickey în momentul filmărilor. Și aceasta a fost a patra încercare a lui Rourke de a găsi motocicleta de care avea nevoie. La început au fost Black Death 1 și Black Death 2. Au fost construite de Bartels Harley Davidson din zona Marina del Rey, Los Angeles, California. Fie Mickey Rourke nu a fost în stare să le explice clar băieților ce vrea, fie băieții nu au fost în stare să pună în practică ce le-a spus, dar primele două încercări au fost un eșec total. Motocicletele clar nu-l mulțumeau pe Rourke. Apoi, Mickey s-a adresat lui Billy Westberg, care i-a construit o motocicletă. Dar în scurt timp, acea motocicletă a fost furată. Motocicleta legendară din film s-a născut pe un șervețel. Pe el, Mickey Rourke a desenat ceea ce își dorea. Mickey dorea să folosească această motocicletă în filmul pe care îl plănuia atunci, The Ride. Și din nou s-a adresat băieților de la Bartels. La personalizare au lucrat Gene Thomason, Dave Fernie și Alan Barcy. Așa a apărut Black Death 3, care ulterior a devenit legendar. Hei, unde mergem? Da, de fapt nu contează. Urcă-te, te duc chiar acolo. La bază au folosit un Harley Davidson FXR din 1989, după alte surse din 1988. Modelul FXR a fost creat ca un Harley care să învingă pe japonezi. Sloganul publicitar de atunci spunea că FXR îi va separa pe băieți de bărbați, sugerând că băieții merg pe motociclete străine, iar adevărații bărbați aleg Harley. La Milwaukee au luat propriul lor Big Twin din familia Touring. Tânărul Eric Buell a desenat un cadru rigid și ușor cu prinderea motorului în 3 puncte. A pus suspensii adecvate și frâne destul de puternice. În cele din urmă a ieșit un Harley care mergea și se manevra bine. Iar în anul 1984, pe acest model a început să fie montat motorul Evolution. Chiar un astfel de aparat a devenit donatorul pentru construcția Black Death 3. În primul rând, băieții au lucrat
la geometrie. Rake-ul, adică înclinarea furcii față de axa verticală, a fost mărit de la 32 la 42 de grade. A fost montată o furcă cu 6 inci, mai lungă decât cea de serie. Pentru a crea o siluetă corectă, coada motocicletei a fost coborâtă cu 2 inci, iar în loc de amortizor au fost montate bare rigide, transformând practic suspensia roții din spate într-o suspensie rigidă. Pentru noua geometrie a fost fabricată o nouă aripă spate. Motorul Evolution de serie nu era suficient pentru Mickey, așa că a ales cel mai performant motor de la acea vreme de la compania S și S, cu o capacitate de 98 de inci cubi. Asta înseamnă 1610 cm cubi. Dacă te uiți atent, și rezervorul este diferit față de cel de serie. Acesta este format din două jumătăți de rezervor de la Softail cu un distanțier lat de 6 inci la mijloc. La scurt timp după ce Black Death 3 a fost terminat, compania de film MGM l-a invitat pe Mickey Rourke pentru un rol în filmul Harley Davidson și Cowboyul Marlboro și Mickey voia să meargă în film pe propria lui motocicletă. Ei, domnule, cum vă numiți? Harley Davidson. Compania de film a fost nevoită să apeleze din nou la Bartels pentru ca aceștia să construiască o a doua motocicletă identică care a fost folosită pentru cascadorii. Această motocicletă semăna cu originalul ca două picături de apă, doar că motorul avea o capacitate mai mică. 80 de inci cubi înseamnă 1310 cm cubi. Dar și în acești 80 de inci era mai mult decât destulă putere ca să-ți ducă fundul acolo de unde nu te mai întorci nici dacă lași firmituri de pâine în urmă. Deja în anii 2000 pentru Rourke nu mai era suficientă dinamica. În 2003, Bartels au construit o motocicletă la fel pe care au numit-o Black Death 3R. Principala diferență față de original este motorul 114. Acesta permite obținerea a 135 de cai putere la roata din spate. Mai trebuie să menționez cuplul uriaș al Big Twin-ului. După ce motocicleta a căpătat statut de cult, imaginea ei a devenit populară printre customizatori și meșteri de garaj. În prezent, există câteva zeci de ateliere gata să vă construiască o motocicletă ca în film pentru o sumă frumușică. Să trecem la alte motociclete. Marlboro, interpretat de Don Johnson, la începutul filmului merge pe un Kawasaki KZ-1000. Producția Kawasaki KZ-1000 sau Z-1000 a început în septembrie 1976 și acest model a venit să înlocuiască KZ-900. KZ-1000 este o motocicletă legendară a epocii sale. Motorul său de 83 de cai putere îl făcea una dintre cele mai rapide motociclete de serie ale epocii. Versiunea civilă a fost produsă până în anul 1984, cedând locul modelului GPZ 900R, însă, pentru poliție, KZ-1000, cu modificări minime, a fost fabricat până în anul 2005 inclusiv. Și Kawasaki a reușit destul de bine să le ia locul Harley-urilor în garajele departamentelor de poliție. Apropo, pe o astfel de Kawasaki mergea Terminatorul lichid 1000 în al doilea film Terminator, Ziua Judecății. Despre motocicletele din filmele Terminator am un episod separat pe canalul meu. KZ-1000 din filmul Harley Davidson și Cowboyul Marlboro este deja destul de uzat. Motorul scoate fum, iar Marlboro, ca să spunem așa, nu este deloc încântat de această motocicletă. Ei bine, Marlboro, arăți groaznic. Îți trebuie urgent cizme noi și o motocicletă nouă. Dar în privința calului ai dreptate, calul nu mai e în formă. Cu Desert Eagle-ul calibru 44 primit cadou, Robert, așa cum îl cheamă pe cowboy, ciuruiește KZ-1000. Și, probabil în această scenă, se transmite mesajul că nu există motociclete mai bune decât Harley Davidson-urile americane. Nu ca toate aceste motociclete japoneze, dar asta e doar o presupunere. Prietena lui Marlboro, Ginny, care lucrează la poliția din Los Angeles, se deplasează pe o motocicletă de serviciu Honda PC800, cunoscută și ca Pacific Coast. Această motocicletă turistică foarte unică și originală a apărut în anul 1989 la inițiativa diviziei americane Honda Research America. Și motocicleta a fost orientată în primul rând către piața din SUA și America de Nord. Totuși, pentru o anumită perioadă, PC800 a fost prezent pe piața din Europa și Japonia. Conceptul a fost destul de interesant. Motocicleta trebuia să fie extrem de practică, ușor de întreținut, fiabilă, confortabilă, precum și ușor de manevrat și potrivită pentru motocicliștii începători.
Și Honda a reușit să atingă aceste obiective. Motocicleta avea o protecție bună împotriva vântului, era echipată cu un sistem multimedia și cu un cardan fiabil. Iar motorul său V-Twin de 57 de cai putere, asemănător cu cel de pe Africa Twin, avea în construcția sa tacheți hidraulici. Și conceptul portbagajului era interesant. Cele două compartimente ale acestuia fiind amplasate de o parte și de alta a roții din spate cu deschidere superioară. O astfel de soluție a rămas o caracteristică unică a Honda PC 800. Apropo, denumirea Pacific Coast a fost dată în cinstea autostrăzii cu același nume, cu o lungime de 2655 de kilometri de la San Diego la Seattle, care trece de-a lungul coastei Oceanului Pacific. Per ansamblu, imaginea unei Honda PC 800 de poliție este destul de realistă, iar un anumit număr de motociclete din acest model au fost folosite în serviciu de către departamentele din statul California. De asemenea, polițiștilor le-a plăcut modelul ST1100 Pan-European, iar mai târziu și versiunea actualizată ST1300. Modelul Pacific Coast a existat pe piață până în anul 1998 inclusiv, după care a fost scos din producție și nu a mai primit dezvoltări ulterioare. Nu au fost produse foarte multe, doar 14.000, însă motocicleta s-a dovedit a fi atât de rezistentă încât și acum poate fi găsită la vânzare pe site-urile de vehicule second-hand într-o stare chiar foarte bună. Știi ceva, Harley? Oricât de ciudat ar părea, chiar vă invidiez. În film mai apar încă două motociclete destul de importante. Una dintre ele este furată de Marlboro de la tipul care a luat-o pe Ginny. Mi-a luat iubita, iar eu îi voi lua motocicleta. Și undeva pe internet circula informația că aceasta este o Honda din seria VT. Totuși, aceasta este o informație greșită. Curajosul cowboy fură o motocicletă Harley Davidson FXR Lowrider din 1983 cu motor Shovelhead. Chiar anul viitor, după cum știți, va debuta motorul Evolution. În plus, în film se spune clar că este un Harley. Al cui este această motocicletă? Probabil la ei. Ea nu are un Harley. Se pare că Robert fură o motocicletă de același model, doar că din prima generație încă cu motorul vechi, care a stat la baza construirii motocicletei Black Death 3. Bătrânul meu Odes, înainte să părăsească lumea asta de rahat, îmi spunea că o femeie bună nu-și deschide picioarele de una singură. La final, haideți să analizăm motocicleta tipului Gras. Într-una dintre scene, uriașul își sacrifică motocicleta încercând să-i salveze pe băieți în timpul jafului asupra transportului de valori. Identificarea acestei motociclete este ceva mai complicată. Din puținele cadre, se poate observa că această motocicletă are un cadru hardtail și un motor Shovelhead. Prin urmare, clar nu este un Fatboy sau un Fatbob. Cel mai probabil este un vechi FLH și nu este exclus să fie un amestec de piese. Ce pot să spun la finalul acestui episod? Filmul, așa cum se întâmplă cu majoritatea producțiilor de cult, a fost un eșec răsunător la box office. Cu un buget de 23 de milioane de dolari americani, a încasat doar 7 milioane și jumătate. Recenziile criticilor au fost în mare parte negative. Nu le-a plăcut scenariul, jocul actorilor din rolurile secundare și multe altele. Dar publicului, filmul i-a plăcut în general. Cu timpul, desigur. Noroiul s-a risipit și, dintr-o dată, s-a dovedit că filmul a ajuns o sursă de citate vizuale și fonetice. Cu fiecare an, statutul său de artefact cult al epocii doar crește. Mickey Rourke a fost atât de dezamăgit de rezultatul din box office, încât, după un an, a părăsit cinematografia pentru boxul profesionist. Timp de 5 ani, a refuzat toate proiectele care i-au fost propuse. Printre ele a fost, de exemplu, Pulp Fiction. De asemenea, Rourke spunea că a acceptat să joace în acest film exclusiv pentru bani. În anul 2023, el și-a vândut motocicleta Black Death 3 prietenului său, care a jurat că nu o va vinde niciodată. Iar pe rețelele de socializare, Mickey a împărtășit această veste, spunând următoarele. Nu sunt foarte atașat emoțional de motocicletă pentru că am urât filmul în care am folosit-o. Mi-a plăcut să lucrez cu Don Johnson, dar regizorul a fost groaznic, la fel ca și scenariul filmului. În acest moment, prieteni, povestea mea se apropie de sfârșit. Am analizat motocicleta dintr-un alt film cult și sper că a fost interesant. Vă mulțumesc pentru atenție. Ați urmărit canalul Cras Moto. Pe curând!